Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou videoclip. De data aceasta ne jucăm Critical Ops. E un joculeț destul de drăguț, un fel de Counter-Strike, dar doar că pe Android. Normal. Și tot ce trebuie să facem e să găsim pe adversar și să-i împușcăm. Uite cum l-am împușcat eu pe ăsta acum. L-am luat KO. Ok. Și este ca un fel de CSGO. Uitați, are și cuțit. Sunt skin-uri și pe cuțite. Am eu bombă? N-am bombă. Da, bombă. Așa. Plantat. Și acum tot ce trebuie să facem e să așteptăm. La fel ca în Counter-Strike, dacă v-ați jucat, este exact la fel. De aici reîncărcăm arma, de pe glonțul ăla și cu liniuțele alea două. Și vedeți că acum mai suntem 4 versus 1. Și ok, deci am câștigat. Să ne luăm și noi ceva. Uite pe MP5-ul ăsta că avem și skin pe el. Tier 3 parcă e skin-ul. Costă cam 400 pe acolo. Și ok. Nu e nimic. Mă gândeam că e cineva. Simțeam eu că e cineva, dar nu era nimic. Ok, și este în... Era să zic în na? Ok. What the fuck? Ce mai făceam ăla pe hartă? Uite, ăsta are bomba. Îi apare o bombă deasupra capului. Ok, și... Meciul ăsta este ca și câștigat. Adică o să mai joc și eu până când vom face 6 puncte. Dar vedeți că suntem mai mulți, suntem 5v3. Adică nici nu mai are rost să mai joace ăștia. Uite, acum au intrat 4. Sunt 4 acum. Bine, nu au intrat 4. A mai intrat 1. Și sunt 4. Unde e bomba? Am bomba? Da, am bomba. Pun bomba. Am pus bomba. Oh my god. Mi-a dat ăla cu shotgun. Am văzut că a trecut și pe lângă mine. Și ăsta stă și se uită la el. Deci, practic, pune ținta pe el și abia îl omoară. Ok, și... Hai mă, ce are? Și mi-iau audio. Trebuia mai bine să-mi iau HK-ul. Nu știu, e prea mult bani. Care sigur o să o câștigăm. Mergem după ăsta. Ok, și am câștigat. Cam așa arată într-o rundă. Stați puțin să ieșim din joc. De fapt, din meci. Și să vă arăt și eu aici la astea. Și aici sunt case-uri doar cu arme. Poți cumpăra case-uri. Aici iei credit, iei credit gratis
Aici le cumperi și aici, uite, skin-uri, cum ar fi pe 250. Uitați, skin-uri, Tier 1, da? Acestea sunt Tier 1, acestea tot Tier 1, sau nu, acelea sunt Tier 2. Aici sunt Tier 3, aici Tier 4 și cele mai scumpe Tier 5, 1600. Haideți să vă arăt și pe cuțit. Pe cuțit, la Tier 1 sunt de fapt, nu pot zice Tier 1 pentru că sunt toate la fel de scumpe. Uitați-vă, aici e alt skin de cuțit. Cuțit de bucătar nervos, ceva gen. Ok, da? Deci acesta e cel mai ieftin. Ăsta vi-l dă de la început. Ăsta e cel mai ieftin. Ăsta e skin pe cuțitul acesta. Ăsta la fel, ăsta la fel. Aici tot la fel cel mai ieftin de aici, din gama de cuțite. De cuțite din astea, de modul acesta. De genul acesta. Și aici sunt mai multe skin-uri. Și aici. Aici nu știu ce naiba e. O frunză ceva. Aici la fel, încă un cuțit mișto. Aici skin pentru el. Aici încă un skin pentru el. Și încă unul. Eu să fiu sincer, îmi place cel mai mult ăsta. Și cu ăsta așa. Ok, haideți să vă arăt și pe M14, pe Sniper. Tier 1, Olive și Sky. Tier 2, Arrowhead. Și alte chestii pe aici, nebunii. Aici Lotus. Aici de Critical Blocks. Arată ca un bloc din Minecraft ăsta. Aici Huntsman. Vedeți, e pe acolo jos din lemn. Aici. Și ăsta Taiga. Să vă arăt și Tier 4. Ăsta cu scheleți. Ăsta Nova. Și ăsta Wasteland. Și aici la Tier 5 avem decât un skin care arată foarte bine. Nu știu exact cum se pronunță și de aceea am bine să-l citesc. Ok, să vă arăt și la AK-47. Uite la HK. HK. Uite, sunt la Tier 1 Carmin. Vedeți că este cam cu roșu. Olive, care găsim la toate. Aici Cristal de toamnă. Aici Lotus. Aici Maple. Aici Sun Glow. Aici mai multe, nu o să le denumesc acum pe toate pentru că deja am lungit. Ok, și toate arată bine. La Tier 5 ne interesează pe noi pentru că sunt foarte șmechere. Vedem unul care arată aici steagul Japoniei pe el. Cel puțin așa arată. Că Japonia are un steag alb și cu un punct roșu în jumate, știți voi, înțelegeți. Și aici încă unul mișto, care chiar îmi place. L-aș vrea și eu. Ok, pe AUG, mie îmi place cel mai mult ăsta așa, comic. Nu mai le arăt pe toate pentru că o să mă lungesc. Și haideți să căutăm la AK. La AK-47 vedeți că eu am Sky, skin-ul normal aici. Aici Carmin, cum am găsit și la altele. Aici
alte chestii, nu știu exact cum se pronunță. Și să fiu sincer, ăsta îmi place cel mai mult, Sunset. Seamănă ca un cuțit fade din CSGO-ul normal. Uite, și aceasta arată destul de bine, dar și ăsta îmi place. Dar mai ales ăsta. Zici că este aquamarin. Bine, și ăsta îmi place. Și cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. La revedere!